Salutare și bine ați venit pe AI Decoded. Astăzi avem un subiect super interesant, cum să creezi o aplicație de la zero folosind un chatbot. Dacă te-ai întrebat vreodată cum poți integra AI în dezvoltarea unei aplicații, atunci ești în locul potrivit. Și nu sunt singur în această discuție. Astăzi invitatul meu se numește Darius Popescu, un full stack developer cu peste 10 ani de experiență. Și ne arată cum să folosim chatboturile inteligent pentru a simplifica și accelera procesul de dezvoltare. Așa că, fără să vorbim prea mult, am să-i spun bine ai venit, Darius, pe AI Decoded. Ce ne vei arăta astăzi? Da. Exact. Salut, eu sunt Darius și astăzi vă voi prezenta o aplicație de mood tracking scrisă cu ajutorul Bolt.new, care e un chatbot inteligent, ca ChatGPT, dar mult mai puternic, care îți permite să și rulezi codul generat, să vezi un preview, să deployezi codul pe un server, să te conectezi la o bază de date, etc. Hai să-i dăm drumul. Hai, faci tu share. Un moment. Da. Așa. Deci mergem pe Bolt.new. Prima dată trebuie să ai un cont. Eu recomand să folosești GitHub sau poți să scriezi un cont cu e-mail. Aici o să dăm un prompt. Eu am deja un prompt creat. Ne putem folosi și de ChatGPT pentru a ajunge la un prompt bun care să ne creeze o aplicație să fie cât mai detaliat. Poți să dai o aplicație simplă. Poți să dai un pic zoom? Nu cred că pot să măresc, dar pot să dau zoom de aici. Da. Așa. Deci create a simple web app where users can log their mood by selecting an emoji representing their current feeling. The app should display a short motivational message based on the selected mood. Și ca și framework, ce folosești? Ce folosim astăzi? React o să folosim. React. Ok, cred că toți developerii sunt familiarizați cu React. Și în primul Da, scuze că te întreb, poți să ne spui de ce Bolt.new și nu Claude sau ChatGPT, de ce crezi tu că e mai bun? Bolt.new îți permite să creezi codul folosind AI-ul și să și rulezi. Ce știi să vezi rezultatul. Plus îți permite să și deployezi. Nu-ți mai trebuie un editor, nu? Da. Vezi cod, să zic, ai totul. Principiul ai totul aici. Bine, hai să vedem. Da. Da, văd că promptul tău este foarte mare. E bine să fie cât mai detaliat, care să-ți creeze exact ce vrei. Altfel o să-ți dea ceva generic în funcție de datele lui de antrenament. Ok, deci ca să oferim un pic context utilizatorilor noștri, o aplicație de mood tracking te ajută să îți evaluezi stările, dacă ai stări de anxietate, îți poate oferi soluții, tips and tricks, cum să faci să te simți mai bine, dacă ești în burnout. Competitorii ar fi Calm, aplicația Calm, dacă o știți, sau cunoscutele aplicații de mindfulness și meditation și așa mai departe. Deci, ce vedem aici? Avem deja un rezultat. Deocamdată putem să alegem o stare și ne dă un mesaj în funcție de stare care o alegem. Ok. Da. E ceva pretty basic deocamdată și noi putem dezvolta de aici. Să zicem că vrem să ținem evidența stărilor. O să spunem să adauge autentificare. Ok. El o să ne spună după aia să ne conectăm la Supabase, care e o platformă pentru managementul bazei de date al autentificării, etc. Da. Și din fericire el are integrat totul în interfață. Noi trebuie doar să ne logăm cu Supabase și îi face el în spate. Ok. Dacă era să facem noi de la zero un proiect similar, cam cât timp ne lua? În principiu să spunem câteva zile, dar dacă adăugăm funcționalități mai avansate, poate dura o săptămână, două, depinde de ce complexitate vrem să. Iată, după 5 minute deja avem un homepage. Un mic homepage care ne. Și acum, ca el să poată să facă parte de autentificare, trebuie să apăsăm pe coordonatul Supabase. În cazul meu, eu sunt deja logat aici. Păi tu deja ai logat Supabase, nu? Da, mi se pare. Ia să vedem aici.
se face managementul. Applications. De aici se face. Deci de acolo îți adaugi Supabase-ul, da? Da, Și tu acum ne arăți de la zero cum se face, da? da. Păi și Bold.new de unde știa de Supabase? Au integrat ei. Ok. Bun. Dar, prima dată, trebuie să mergem în Supabase să creăm o organizație. Da. Deci iată, dragii noștri, cum Darius ne arată exact pas cu pas cum să te conectezi, să-ți creezi un cont în Supabase folosind GitHub. Poate că nu era esențial, dar dacă ești la început de drum și vrei să creezi o aplicație, cred că ești în locul În potrivit. principiu, ai nevoie de o bază de date la orice aplicație. Da, ok. Am intrat în Supabase, poți să explici? Așa, aici o să creăm. Ți arată ce proiecte ai create sau ce organizații. Da. Și primul pas e să creezi o organizație. Bun. Punem test 1, că mai avem deja un test, pe care o să creăm proiectul noi numim Moodly. Moodly, îmi place Moodly. Așa, aici trebuie o parolă mai strong. Nu Da. mai strong parola, dar e ok. Așa, și acum mergem în Bold.new. Cred că trebuie să duc din nou. Încă nu s-a conectat, nu? Mă duc aici. De fapt, nici măcar nu trebuie să te duci de la setări. Poți să dai direct pe butonul Connect to Supabase și el se conectează. Gata. Supabase. Ok. Sunt într-o altă organizație. Hai că arăt crearea de proiect aici, în organizația asta. Moodly. Și ți-ai băgat datele de credențiale de la Moodly, de la organizația creată, nu? Test 1. Ok. Gata, s-a conectat. Zice că deja există. Hai să-i punem cu 1 atunci. În principiu trebuie să creezi de aici proiectul. Nu merge să-l creezi la Supabase și după aceea să te conectezi. Trebuie să creezi un proiect direct de aici. Bun. Și acum el s-a conectat la bază de date. Asta și apply changes. Și ne-a făcut și o pagină de autentificare. Dar nu-mi place că e și de sign-in și de sign-up. Hai să-i spunem să creeze pagini separate. Bun. Hai să vedem. Create a separate for sign-in and sign-up. Dar el înțelege, chiar dacă prompturile noastre nu sunt foarte explicite, el oricum înțelege. Da. Și eu dacă foloseam același prompt, bănuiesc că îmi dădea alt rezultat, nu? Un pic diferit, da. Are niște mici variații. El funcționează probabilistic. Bun. Iată că deja vedem că nu e perfect și că are probleme, are the fail, dar uite că a putut integra niște taburi foarte user-friendly astfel încât să ne creeze, să ne ofere posibilitatea să fim în contexte diferite, sign-in sau sign-up. Eu pur și simplu sunt un pic impresionat pentru că deja văd cum ne-a creat o aplicație care este funcțională cu bază de date. Hai să dăm pe altă stare să vedem ce se întâmplă. Are o problemă aici. Ce spune? Hai să o rezolvăm. A întâlnit o eroare. Încearcă să cheme o variabilă care nu există. Hai să dăm attempt fix. Și mai e o problemă în momentul în care creezi contul, nu ar trebui să te ducă direct în aplicație și să te pună să dai sign in. Da. Dar pentru exemplul nostru e ok. Și să primească și un e-mail de confirmare, nu? Da. Astfel încât să prevenim atacuri și să fie securizată. Da, dar pentru exemplul nostru e suficient. Ok, deci deja avem un mod history. Deci deja avem și un history. Hai să spunem să poți să adaugi un text în care descrii starea. Hai. Deci am să adaugi un input de text unde să scriem starea și să-l și salveze. Să vedem la history. Mă amuză cum numește migrările, care sunt prin migrări, noi spunem baze de date cum să se updateze. Da. Și a numit fișierul ăsta Winter Poetry. Hai să dăm apply, să aplice pe bază de date. Și acum putem să punem și... Hai să vedem un caz în care se simte anxios un om. Să zicem că
Nu are aici, dar hai să zicem să adauge. Hai să vedem. Foarte mulți oameni se confruntă cu stări de anxietate în zilele noastre și e o stare pe care nu vrei să o omiți. Da. Încercăm Ei un pic mai zic să îmbunătățească și responsiveness-ul, să nu mai iasă din chenar textul. Da, o foarte bună observație. Deci vreau să creăm o aplicație, să zicem, destul de realistă, astfel încât să integrăm și partea de experiență și partea de business, ca să zic așa, realitatea unei astfel de aplicații și să fie și funcțională. Și pentru asta mai am și eu niște idei. Ia, dă-i un pic apply. Sigur. Să zicem, dacă mă simt anxios, să poată să-mi propună niște sfaturi, cum aș putea să nu mai fiu anxios sau să integrăm niște programe. Da. Ce zici? Bine, după ce... O să avem și niște sfaturi, o să avem inițial niște sfaturi generice pentru a integra ceva cu adevărat util. Trebuie să avem un alt AI care să ne spună ce pași să urmezi. El nu ne poate da un plan? Poate să aibă ceva baked-in. Acest chatbot Bold.new e mai mult pe cod, deci e doar strict de cod, nu? Ok, de reamintit că folosiți și subscripția nu prea îmi place cum au încadrat chenarele. Nu e așa. Hai să spune să-ți dea niște sfaturi sau ceva mai legat de UX, nu neapărat de UI, să integreze acele... Hai să vedem. Deci tu vrei să îți dai niște sfaturi. Hai să vedem. Dacă te simți user some advices if he feels sad. Have a negative mood. Yes. Da, dacă are o stare negativă. And user friendly. Deja a pus niște sfaturi acolo la fiecare mod are niște sfaturi predefinite. Da. Dacă era mai spune. În viitor, pentru a fi mai dinamic, se poate integra cu un alt AI, cum ar fi ChatGPT-ul. Se poate face integrare prin API pentru a da sfaturi personalizate, cunoscând userul. Aici deja e complex. Aici voiam să ajung, voiam să ne ducem ușor către o aplicație destul de funcțională. It's okay to feel down. Remember to be gentle with yourself. Try talking to someone you trust, doing something you enjoy, or simply taking a moment to rest. Better days are coming. Ok, acum hai să mergem în ChatGPT să oferim un plan, sau crezi că mergem prea departe? Sau din păcate, integrarea cu AI-ul e mai problematică cu Bold.new. Nu prea știe să integreze efectiv cu API-uri externe, dar putem încerca. Dar hai să schimbăm un pic stilul. Poți să-i spui așa, can you apply a minimalist style regarding emojis? A minimalist style regarding the entire app, especially the emojis, making the icons flat and full width screen and the full width screen and use the full with white background. Ia să vedem dacă poate. Hai să vedem ce face el aici. Și deja el se duce fișierul unde sunt aceste componente. Da, începe să aplice. Și noi în viitor mai putem adăuga funcționalități. Putem să facem un jurnal, de exemplu. Da, pe asta era Writing a Journal. Asta vreau, ca un user flow, un use case normal, logic, dacă e să mă pun în mintea utilizatorului, aș intra într-un dashboard, i-aș spune că mă simt anxios, aș alege starea și să-mi ofere niște programe predefinite. Da, nu am mai pus emoji. Da, mi-ar fi plăcut să pună emojis. Ea spune keep the emojis and use some minimalist icons and some different background colors on each state.
Așa. Ia să vedem. Da, de ce vreau să spun, dacă e să mă pun în mintea utilizatorului, mi-ar plăcea să văd niște programe predefinite de câteva zile. Dar și hai să Reducerea, zic să folosească un pachet de iconițe să nu mai creeze el. da. Da, uite, Lucid, Da. nu? Mhm. Dar bine, asta trebuie să Așteptăm facem. să termine. Da. Am mai adăugat și niște iconițe de desubt pe lângă emoji-uri. Cred că poți să-i spui can you get rid sau nu mai, hai să nu ne mai orientăm pe stil, hai să spunem să ne creeze niște pachete, niște programe pentru reducerea stărilor negative. Can you create some Useful. nice programs Okay. for each negative state in order To to fully improve their mood. yeah, da. Dar mi-ar fi plăcut să văd un design mai spectaculos, nu știu, ceva. Hai să zicem, putem să descriem exact cum să creeze designul. Dar crezi că dacă îi dăm ceva mai generalist, să zicem can you improve, can you create another style, sau trebuie să fim foarte specifici? Poți să dai și mai generalist. Poți să ia ce date a fost antrenat și printre ele sunt și niște designuri bune. Can you create a modern style? A much more modern style. With a dashboard, a user, Ia să vedem ce ne face acum. profile, Ce a făcut? footer, Da. Așa. like a real app. Ia să vedem. Da, pentru că, sincer să fiu, nu e ceva pe care poți să folosești dacă ar fi în viața de zi cu zi, știi? Vreau să facem ceva, să zicem că ești pe un proiect real pentru un client pe care l-ai prins și vrei să-i faci o aplicație destul de bună și să arate la o calitate superioară, știi? Nu poți să ceva și poți să faci, trebuie să ai răbdare, să-i dai diverse prompturi. El pune ceva basic și... Da, ideea era decât să stau să creez de la zero, să fim o echipă în care lucrează un designer cu un programator. Vreau să văd dacă are potențial, știi, dacă poate să creeze o aplicație la fel de bună ca o echipă, ca 2-3 oameni. Sau măcar să ne ajute, Da. Dar să zicem, folosim ambele, și Bolt.new și grafica făcută în Figma de mine, să zic, pot să-i zic să facă grafica la fel cum am făcut eu în Figma, să-i dau un screenshot. Da, poți să dai un screenshot din Figma și să spui să creeze ceva asemănător. Parcă e deja mai bine un pic, nu? Wow, deci avem... Ia, poți să dai la profile să vedem ce... Are ceva basic, că nu are userul meu. Aia de la statistics, să vedem ce... Nu e. Ne face un istoric. Da, nu e implementat încă. Hai spune să folosesc profilul real. Use the real date file plus create. Și după care vreau să-i zicem să ne ofere niște programe psihologice care să ne ajute pentru reabilitare, nu știu, ai o anxietate generalizată, ești foarte anxios, nu mai poți să mergi în aglomerație, nu știu, sunt oameni care au diferite stări și vrei să spune să integreze cu iOS, să vedem ce poate să facă și să dăm un prompt acolo. Hai! Către ChatGPT Search. Eu pot să integrez cu OpenAI destul de ușor. Și crezi că asta ar dura foarte mult sau? Nu, un sfert de oră maxim. Da, hai să vedem ce poate să facă aici, nu? Da. Să spui laptopul la încărcat în caz că...
E băgat. Da. Și acum ne creează pagina de profil și pagina de statistici, nu? Da. Mai real adaptate cazului nostru. Da, îți dă profilul exact, plus statisticile din date. Hai, nu contează userul, mă interesează mai mult Că nu are statistici. numele, da, statistici. Și sunt date reale astea. Uite, aici avem ceva. Aici Ce avem. resources, ia să vedem. Calm. Asta ar vrea să implementeze. Da, e mișto asta, chestia asta. Dar poți la dashboard, iar poți să dai click pe dashboard. Aici vreau să văd ceva mai... Să integreze statisticile în dashboard, vreau un pic. Show statistics. Sau să-i spunem să adauge niște programe. Aia ar trebui după ce... după date, zici tu, să creeze un plan. Hai să, cum ai zis tu, să integrăm cu OpenAI, nu? Și de acolo să facem. Stai să ne dea ceva cu date generice și după aia integrăm și OpenAI. Show the statistics in the dashboard and also show the user some programs that he can follow to improve his mood. Așa. Hai să vedem. Let's see his magic. Să vedem ce poate face. Dar, după cum putem vedea, deja acest proiect îl avem, e funcțional, are partea de frontend în React și partea de... Să pun la final și codul pe GitHub. Ok, dar partea de funcționalitate de wow, a făcut spațierea mai bună. Avem statistici, avem ceva statistici. Și în dreapta avem programele. Da, deja arată super. Programs. Recommended programs. O să zic să scoată și iconițele astea. Spune-i să bage niște iconițe negre. Can you add? Da. Can you change the icons on each state and replace them with a minimalist black icons on the how are you feeling section? Exactly. Știe. Știe oare? Use icon package. Black icons. Black icons. Așa. Ia să vedem. Let's lucid React, da? Deja vă le punem. Da, ai vrea fără ei. Sau e ok și modulele până la urmă că el pune iconița în spate. Da, tot așa le pune cu detalii semnificative, adică culori. Mie mi-ar fi plăcut ceva mai flat, mai, știi? Hai să vedem. Uite așa. Da. Happy la relax. The emojis. And add the subtle background on each one. Poți să-i spui așa? Deci, and add a subtle. Da, background under each one. Ok. Use gradient for the background. Hai să vedem. Ok. Deci ne apropiem de 30 de minute și ca și funcționalitate, ca și backend, ce folosește? Ok, Superbase. El are acces acum direct la bază de date. Da. Dar dacă foloseam Next.js sau Angular, oare avea limitări? Nu prea are multe date de antrenament pe framework-urile astea. React e cel mai popular framework și atunci are o tonă de date de antrenament. Okay. Și asta cu chatbot-urile, ele trebuie să aibă cât mai multe date de antrenament ca să funcționeze bine. Dar cum știm asta? Uite așa. Trebuie să schimbi și iconița pentru relax. Merge. Hai că merge, dar la anxious ce a pus înseamnă exclamări? Uite, deja e mai bine. Da. E așa. Change. Icon. And apply a dark theme. Ia de apply a dark theme. Și light și dark. Mi-ar plăcea să aibă. Da, ambele. Da. And apply a dark and light. Întâi să fac asta și să adauge și mai multe stări eventual. E binișor. Dar hai să vedem un dark theme. Și light și dark. O să dureze un pic, o să putem să bem și o cafea. Da. Am noroc că am trimis copiii la bunici și nevasta la serviciu. Și uite așa, duminică, când alții se relaxează,
la munte, Noi lucrăm. noi stăm și ne facem de cap folosind chatbot-uri. Cred că numai oamenii ca noi, programatori și design, oamenii în general care nu prea au viață socială. Lăsând gluma la o parte, dar dacă nu aveți viață socială ca noi, hai să vedem ce poate face. Și Să deci zice și like. da, Așa? această aplicație e funcțională, adică ai tot ce trebuie în ea, nu? Da. Bine, și asta ar trebui să fie o față la tot. Lasă, că noi nu Hai așa să zicem. să ai, că nu, dar vreau să văd tema Dark și Light, încă n-am Ok, aplicat. da. Acum ai zic. Nu e zis încă, nu? Nu, că nu e bine să dai mai multe prompturi în același timp, că se blochează. Light mode and dark mode themes. Uită switch. Uită toggle sau switch, da. Ok. Tura trecută am vorbit despre importanța unui chatbot intern pentru organizație și cât de folositor este cu Alexandru Eugen, Data and Applied Scientist. Am vorbit și despre prompt engineering techniques și am fost un pic uimit de cum mi-a putut crea un dashboard eficient, destul de bun și a folosit pentru un produs de tip CRM, Client Relationship Management, și mi-a oferit și cod, mi-a oferit ceva mai flat ChatGPT. Am fost un pic mai mulțumit de grafica pe care mi-a oferit-o, însă noi acum dezvoltăm o aplicație cap-coadă și deja grafica funcțională. Da, deja grafica este destul de îmbunătățită de unde am plecat și uite până unde am ajuns în doar jumătate de oră. Dar ceea ce vreau eu să subliniez și ceea ce vreau să le arătăm azi oamenilor, wow, mai trebuie, da. Mai are de lucru. Dar acum el are de lucru sau? A terminat, dar hai să zicem să îi îmbunătățească. Improve the dark theme and make all the tiles under the dark theme. Use dark background. color scheme. Hai să vedem. Și după care ce facem? Ne conectăm cu OpenAI? Da, și asta. Poți să mai zici pe design să folosească alt font de chestii. Hai să-i zicem pentru selected sidebar navigation link să folosească un contrast mult mai bun. Cam atât. Și după aia ne integrăm cu OpenAI și gata. Okay. Să vedem cum putem dezvolta aplicația. Dar cu ce ne ajută să ne conectăm cu OpenAI? Dă sfaturi mai personalizate. Deci OpenAI ChatGPT este foarte bun pe planning, nu? Și pe... Încă mai are un pic de lucru. Welcome back, nu e ok. Dar văd că trebuie să fii foarte specific cu el. Da. Hai să îi spunem cu OpenAI să vedem un pic. Dar cum ne dă așa? Hai să rămânem pe tema Light și hai să integrăm cu OpenAI. Nu vine să cred că totul din prompt. Da. Dar vezi cât de important este să știi să îl promptezi cum trebuie? Adică trebuie să ai cunoștințe de programare. Da. Dacă n-ai avea cunoștințe de programare. Trebuie să știi cât de cât programare, da. Trebuie să știi, da. Da, un începător poate să folosească, să creeze ceva destul de avansat. Da. Deci, din punct de vedere al codului, el este foarte bun, dar din punct de vedere al designului nu e așa bun, nu e așa trăinuit. Trebuie să le iei pas cu pas, să-i spui la fiecare chestie ce să folosească. Da, adică ai văzut, n-a știut să zică că celelalte tiles să le facă și pe ele să le aplice tema dark, știi, să folosească dark background. Sunt curios, poate. El vede doar cuvinte cu legături statistice între ele. El asta știe. Nu știe că stilul ăla arată așa. Deci trebuie să-i spunem. Nu gândește ca un om. Da. Hai să-i punem cheia. Te conectezi prin API? Deci trebuie să avem o cheie pentru OpenAI.
Și tu ai cont pe platformă? Da. Păi e contul de folosit pentru ChatGPT. Cred că merge și ca developer. Cred ok. Îi dăm un nume, nu? Da. Copiem și o punem aici în fișierul de environment. Dar trebuie să-i spune să ne creeze variabila de environment. Și deja are și un prompt pentru ChatGPT. Da, deci durează un pic până își face tot codul, dar cred că se merită un pic așteptarea. Poate că vă plictisiți să vedeți acest proces, dar este foarte folositor pentru a salva timp și a-ți îmbunătăți și a-ți reinforța așa procesul de dezvoltare. Ia să vedem ce știe să fac. S-a terminat? A dat cu OpenAI? Insuficient code, da. Așa. Cred că nu am... Trebuie să ai token-uri aici. Să bagi niște bani la OpenAI ca să meargă. Oh. Da. Să vedem. Ok. Eu aș putea folosi și alt chatbot. Cum ar fi? Permite să... Grok. Grok e un serviciu care are niște chatboturi open source. Ok. Dar nu e la fel de performant ca ChatGPT-ul. Folosește un model de la Meta, Llama 3 și are mai mult aici. Tot OpenAI-ul e mai bun pentru chestii de genul ăsta. Păi și ce token-uri putem cumpăra? Sau? Hai să vedem. Dar nu putem intra în ChatGPT să ofere un plan și nu merge. Prin API se face comunicare. Usage, nu? Ia să mergem la billing aici. Da. Cât ar costa? Nu cumpărăm acum, nu? Hai să dau 25 de lei. Deci astfel încât să putem conecta și să, nu? Deci pentru ce ne ajută exact aceste token-uri? De ce trebuie să facem asta, să plătim? Ca să poți să chemi API-ul. Să poți să chemi ChatGPT prin API. Ok. Așa. Acum ar trebui să merg. Da, nu am mai dat eroare, deci. Ia să vedem. Ce vrei să faci acum? Să faci și sfaturi. Ar fi trebuit să sfaturi mai bune? Trebuia să dai niște sfaturi mai personalizate aici. Connect. Și trebuie să avem și un buton de save. Ok. Că el înregistrează în momentul în care eu dau click, el înregistrează ca entry aici. DigiConnect with OpenAI. Hai să vedem. Și să zicem că vrem să accesăm un program, trebuie să creăm și pagina de program sau ne-a creat-o deja? Nu, trebuie creat separat. Dar ar fi culmea să facă totul o aplicație poate, nu? Da. Adică cât de lent de prompting să faci asta. Îți creează o structură generală și după aia trebuie să la fiecare pagină să spui ce să fac. Wow, parcă e mai bine acum. Nu-mi place. Ai vrea butonul ăsta să fie aici, sub Header Optional Note. Da, îmi place cum a integrat statisticile și totul, nu? Nu vezi? Da, e fain. Și how are you feeling, se vede mai bine. Nu prea îmi place mie acest mauve ca principală culoare de call to action, ca branding color, primary color. Dar multe aplicații de genul ăsta să folosite mauve sau culori mai bold. Make the button below the ad. Move the button, save. Move the button. The save button. Ok, hai să vedem dacă următor. Ok, ne apropiem de minutul 45, doamnelor și domnilor, avem aici o aplicație web pentru urmărirea și înregistrarea stărilor noastre de zi cu zi și pentru îmbunătățirea lor, deci stărilor noastre de spirit. Așa că dacă te simți depresiv,
anxietat, dacă ești un pic Anxios. anxios, da, cred că e tot aia. Și sau ai emoții dezadaptative, poate că trebuie să te întâlnești cu o fată sau ai emoții mari, trebuie să porți un discurs pe o scenă în fața unor sute de oameni. Poate că aplicația asta ar deveni pe piață, ar fi funcțională, deja este funcțională. Darius Da, aici. și poate deveni super utilă. Se poate extinde să creeze și un playlist. Ok, și atunci poate facem o echipă, ne mai trebuie un om de marketing, un QA engineer pentru a testa, nu știu, un UX designer aș putea veni aici cu soluții și un psiholog să facem niște research și putem crea niște pachete se poate reale. extinde multe zone. Și uite așa, poți să-ți faci o aplicație de la A la Z complet funcțională. Uite că am mutat butonul. Să zicem să fie disabled inițial. Nu, pune move to left. Ok, și la statistici, history, să ne arate niște grafice, niște charturi. Să fie mai spectaculos un pic. Adică history-ul să nu se ducă în jos cu scroll infinit, să avem o grămadă de history. Nu vrem să vedem asta, dar bine, după acest prompt, da? Jos. Când te uiți la statistics. Aici, uite, nu-mi place cum mod history, dar poate venim cu o soluție. Dar după acest prompt mai facem chestia asta și după care tragem concluziile. Ce zici? Da. Okay. Tu ce părere ai? Cum ești? Ești mulțumit de ce a putut să facă? Da, e pretty good ca starting point. Asta te ajută mult, să ai un starting point. Nu să începi mai ales ca developer. Da. Că îți ia doar o săptămână să faci setup-ul ăsta basic ca unui proiect. Ia să vedem. Ce ne-a făcut? Uite, l-a făcut și disable. Wow. Da, dar nu-mi place cum se... Ba da, e bine. Dar are acea trecere destul de accentuată, nu? Da. Și sfaturile trebuie să le afișeze după. După ce? După ce dai click to save? Că poate scrie și ceva în notă și după aia. Tot vreau să-mi dea un sfat cu ChatGPT. Ia să vedem. Văd că nu te lași până nu. Dar este și responsive aplicația sau e doar pe web-based? Maybe. Dacă folosește Tailwind, bănuiesc că e un pic responsive. Ia. Hai să uităm un inspect. Nu prea, nu? Pe mobile încă nu se afișează corect, dar pe iPad e ok. Da, este. Hai să facem cu history, mod history. După ce faci... Da, vreau să zic. Da, după asta hai să facem ceva la... Da, și state-ul ăsta. Da, hai să rezolvăm chestia asta. Ok, dar după ce ai dezablat acest sidebar în care scrii prompturile, am văzut cumva că weight-ul părții din mijloc e static. Mi-ar plăcea să fie fluid, să se adapteze conform rezoluției browserului, adică dacă... Weight-ul sidebar-ului, da, și să fie ascundă pe mobile, să fie suină deasupra. Mi-ar plăcea partea principală din mijloc să fie mai mare, știi? Nu neapărat să aibă un width fix. Crezi că am putea rezolva și partea asta? Hai să vedem ce faci. Să ia o porțiune din screen, sidebar-ul. Nu, adică vezi, iar ce a făcut ea? Hai să vedem. Tot îmi dă sfatul. Păi nu, e bine să... Și uite, se updatează statistica on the fly, ceea ce n-ar trebui. Deci are niște erori, niște bug-uri. Dar poți să-i spui, can you offer tips after we click the Save Changes button? And also? Record
mult. Ok, da. Așa, și după aia mi-ar plăcea să vedem programele într-un mod mai personalizat, nu știu, Da, bine, se pot face E mult mai mult de lucru. multe chestii. Da, nu vezi într-o oră. Ce ar mai fi util și cred că după ce facem chestia asta cu displayerea acelor charturi cu mood history, ar fi mișto să ne ofere să facem și o secțiune cu psihologii, psihoterapeuții disponibili în acea zi. Hai să facem și o chestie din asta. Păi, da, acolo trebuie să lucrezi. Să facă ceva fake care să arate asta, da. Dar ce poate să se... Nu, deci nu poate să registrează. Nu registrează, dar sfaturile tot apar imediat. Dar măcar Dacă asta apare după. Bun. Așa, corecta state-ul. Da. Hai să facem chestia aia. Can you display some charts Can you display some charts for the mood history section? And also add a show all history button. Ok. Bănuiesc că acolo le afishăm pe toate. Da. Și nu știu, el dacă noi îi spunem să se conecteze la o clinică de psihoterapeuți și să extragă de acolo psihoterapeuții, nu? Nu. Dar de ce nu se poate? Încă e limitat. Poate să facă anumite chestii, să se conecteze la niște API-uri pe care le știe, dar nu poate să ducă pe o pagină să extragă date. Asta e ceva avansat. Nu poate. Ok, dar hai să zicem după chestia asta să ne facă o secțiune cu niște psihologi. Vreau să... Da. Ceva. Atât. Să vedem ce faci. Hardcode, da. Atât. Uite. Bun. Mood trend, ok. Nu trebuie să zic account, dar trebuie să zic că... Și stările alea... Nu-mi place cu background-ul ăsta gri. Da, stările tot le arată pe zile așa. Get rid of the state. Era frumos să ne arate acel bar chart cu fiecare culoare, știi? Păi pot să zic. Spune să... Da. With corresponding colors for each mood. Da, să termine promptul. Da, și poate tura viitoare mai facem un video despre cum să creezi o aplicație de la zero, tot așa, dar chiar să intrăm un pic și în paginile anterioare sau facem partea a doua în care ne creează pagini. Da, să facem partea a doua, să continuăm aici, în care o îmbunătățim. Da, hai să vedem ce a făcut acum. Dar e mai bine cu aceste icon-uri flat decât cu acele emoji-uri, nu? Da, clar. Să vedem mai bine. Da. Vezi cum merge? Ia să vedem. Acum ce ai să facă? Să șteargă acele... culori pentru fiecare stare să pună culoare. Da. Și să șteargă și acele stări, nu? Da. Așa. Lasă, hai să-i spunem Hai să-i spunem să ofere o secțiune pentru psihoterapeuți și gata. Și încheiem. Da. Încheiem pentru că nu știu cine se uită la acest clip întreg. Dar eu zic că e foarte folositor pentru că păi poate să ia și codul la final să ruleze. Da. O să dau și un readme să ruleze codul. Da. Deci, după părerea mea, skill-urile necesare să faci o aplicație de asemenea învergură sunt să știi cum să operezi un chatbot, dar trebuie neapărat să ai cunoștințe minime de front-end și back-end development. Și dacă ai un background în UX design, astfel încât să știi infrastructura unei aplicații atât în ceea ce privește use case-urile, să te pui în mintea utilizatorului, cred că le ai pe toate. Trebuie să fii avansat înainte în programare, ca să poți crea o aplicație de genul ăsta. Trebuie să ai cunoștințe minime. Hai să vedem ce a făcut. Unde a pus? Că nu e nicăieri. Secțiunea de Suntem where is my section? Trebuie să zicem unde. Poate a pus-o în resurse? Maybe, no.
Dar îmi A place ce a, uitat să o conecteze. îmi place ce a creat la resurse. Aha. Da, și se poate extinde către programe efective. Da, deci 9 martie 2025 creăm aplicații, folosim Bolt.new, Supabase și totul în React, de la zero, aplicație Doar din prompturi. funcțională, N-am scris nimic, doar o linie de cod am scris. doar din prompturi. Da. Așa că Da, aici a fost. Ai vrea aici, în dreapta. Pune move the psychotherapist section on the right sidebar. Move the recommend specialist. Nu, PSYKH. Nu știu dacă înțelegi. Păi trebuia să scrii psychotherapist. Right, da. Right side. Under recommended programs? Da. Sau deasupra? Nu, de desubt. E de sub. Ok, și acele bare orizontale cu stările mod history le putem șterge mai târziu, dar asta pot să șterg eu. Da, măcar poți să ștergi tu măcar atât să faci. Să intri în cod să ștergi alea, dacă n-ai scris nicio linie, măcar să ștergi. Da. Și ca să fim realiști, să creezi o aplicație cum am creat noi astăzi, cu secțiunile... Responsiveness mai trebuie îmbunătățit. Da, cu tot ce am creat, cu aceste secțiuni, cu aceste pagini. Asta cred că dura pe puțin o săptămână un developer cu un designer să lucreze într-o colaborare strânsă și cu toată funcționalitatea cred că dura undeva. Și 2 teme. Noi tot ce putem acum este să o îmbunătățim cu ajutorul prompturilor și în final, dacă știm exact cum să facem o aplicație și știm un pic de UX design și programare, cred că putem să o facem cap-coadă. Da. În cam o lună, 2. Mamă, eu cred că mai mult, sincer. Eu cred că mai mult. Bine, dar asta e un caz fictiv. Noi includem feedback-ul clientului. Depinde cât de complex mergi. Da. Dacă vrei ceva complex, 6 luni, un an, dar doar din prompturi poți să faci, fără să știi programare. Ne-a ajutat. E un start bun, zic eu, nu? Da, păi poți crea o aplicație complexă ca coadă doar din prompturi. Nu mai trebuie să programezi. Și doar acum durează. E un proces, procesul e la fel de feedback. Dar să zicem că are o lipsă, cum are ăsta, cum a Bolt.new, are o lipsă așa pe partea vizuală din ce văd eu, cu responsiveness-ul, știi? Cum am putea noi, dacă el nu e trăinuit pe partea vizuală, cum am putea să îl îmbunătățim, să integrăm cu altceva, nu știu. Păi putem să-i spunem punctual. Uite, spune-mi să scoate acele bare, secțiunea asta. acele dreptunghiuri orizontale cu stările și cumva și partea cu bar charts ocupe tot spațiul, să scoată celălalt widget din stânga, știi? Care widget? Ăsta cu weekly mood trend, sau să-l lăsăm. Și mai o idee să mute ca să te recomendi specialist de desubt. Nu, recommended specialist să fie pe o singură coloană, nu pe 2. State history per day, bars, alea, relaxed. Da. Și să pună specialiștii, psihoterapeuții pe o singură coloană, nu pe 2. Hai să vedem și cred că putem încheia. Darius, ce părere ai? Da. Cred că arată pretty good pentru că ați creat în sub o oră. Da. Și ce pot lua utilizatorii care se uită la acest clip? Ce le poți oferi? Codul? Da. O să pun codul pe GitHub. Pun acolo și un readme să ruleze local și se poate juca cu el. Da, și nu merge să-l modifice din Bolt, să zicem, să încarci un proiect existent. Deocamdată nu merge. Trebuie să creți ceva de la zero. Ok, și dacă oamenii vor să ne cumpere o cafea, poate să vină în sectorul 6. Deci, dragi oameni, uitați, după cum puteți vedea de ce facem asta, facem pentru că suntem pasionați de tehnologie. Uite cum a rezolvat secțiunea de recommended specialist. Da. A făcut
făcut-o cum... Aici nu a scos încă. O să fim porțiunea aia. O să fim mai specifici și dacă v-a plăcut acest video, puteți să urmăriți și partea a doua în care intrăm în fiecare pagină. Ne propunem să intrăm în pagina unui program de rezolvare, să-ți manageriezi anxietatea și cum să o reduci, astfel încât să te poți bucura de viață și putem să dezvoltăm această aplicație. Dacă sunteți interesați, fiți la curent pentru că urmează partea a doua. Puteți să share-uiți acest clip cu alți oameni și puteți să ne ajutați cu un like și cu un subscribe, cu un share, cu un comment și mulțumim pentru vizionare. Așa că Darius aici încearcă să scoată acea secțiune pentru că nu ne place cum arată, dar ai rezolvat sau... Dar dacă vă place, nu știu, dacă aveți alte idei folosind alt chatbot, cum ar fi Claude sau ChatGPT, cred că se poate, sau Copilot. Așa că da, noi azi am folosit Bolt.new, doar din prompturi am creat o aplicație web de la zero, complet funcțională. Darius va urca codul pe GitHub, totul pentru voi, fără niciun secret, aici din drumul taberei, pe cel mai tare canal de AI Decoded. Ne-ar ajuta foarte mult să vă abonați, astfel încât să putem continua această serie. Hai să vedem rezultatul final. Sper să nu cadă toată aplicația. Nu găsesc încă. Trebuie să mai local. Nu contează, hai să ne uităm. Asta e rezultatul final. Ăsta e rezultatul final. Poți să dai un pic pe... Deci avem cum te simți astăzi, îți alegi o stare. Hai să vedem când ne simțim happy. Ok, I am happy. Poți să scrii? Scrie și tu ceva. I am happy. Așa, poți să apăs pe send. Unde s-a înregistrat? Și o să văd aici. I am happy. S-a înregistrat în bază de date. Bun. I am happy, așa că vom fi și noi happy dacă vă abonați și dacă dați share și like și comment și tot ce trebuie. Poți să dai stop sharing. Mulțumim pentru vizionare și până data viitoare stați aproape și share-uiți acest clip pentru că ne ajută enorm. Ciao, mai vorbim. Pa, pa. Ciao. Define.